duce fetele ei pe ale iubește pe ele. Poate nu ca și tu. Ba da, Charlie e cel mai frumos. Da, mă, Charlie e cel mai frumos cățeluș. Nu-i așa? Da, haide încoace, mă. Haide. Ce faci frumosul, mă? E frumoasă, ce e frumoasă? Ce faci, mă? Da, mă. Și asta e una din Mia sau Miha. Ce faci, mă? Da, haide, mă. Da, mă. Și tu vrei? Și tu? Codiță, ești cu balena. Da, mă. Ține-i frumos aici. Uite, mamă, ce se cațără, mă. Asta e Florina. Și ăla e Gruia. Constanța la Ce faci, prostulică? Mamă, uite ce se bagă, mă. Ce faci, mă? Mă, frumoși, mă.